Este ultima zi din aventura noastră ungară. Astăzi avem în meniu 2 buncăre din războiul rece. Trebuie să fim rapizi, deoarece primul buncăr se află într-o zonă activă. Vino aici, trece aici. E asta. Mamă, ce bine arată! Ne era frică că o să plecăm din Ungaria fără să mai găsim și noi un buncăr, că au început să le sigileze pe toate. Și iată ce frumusețe avem aici. Iulian, ce erau astea? Asta era pentru calitatea aerului, nu? Dacă se schimba culoarea, însemna că este... Da, deci din kitul de contaminare. Sunt acestea cel mai probabil. Dacă vedeți și știți ce sunt astea, spuneți-mi și nouă într-un comentariu. Cred că telefonul ăsta așa cum merge dacă îl conectezi. Uite aici. Suntem acum sub o antenă de telecomunicații, dar buncărul nu aparține celor care administrează antena, ci este o rămășiță dezafectată a epocii comuniste. A făcut cândva parte din rețeaua de comunicații speciale a armatei ungare. Lumina încă funcționează pentru că, ocazional, buncărul este folosit pe post de pivniță. Am tot soiul de piese. Da. Foarte frumos mobilierul ăsta. Registre, din 1985 până în 1988. Mare bec, nu mai merge. Nu mai merge. Ui, de mine arată superb asta. Uite, frate, Cold War. În anii 1950, Partidul Comunist din Ungaria a lansat programul BGS, bombă, gaz, șrapnel, prin care au fost construite numeroase adăposturi antiaeriene și buncăre antiatomice în întreaga țară. Teoretic, un buncăr de genul acesta ar fi trebuit să țină piept unei bombe de 250 de kilograme. Este vremea să plecăm spre al doilea buncăr, care ne așteaptă într-o junglă urbană. Din informațiile noastre, în casa construită deasupra buncărului ar locui niște oameni ai străzii nu tocmai primitori, deci trebuie să fim silențioși ca râmele. Norocul nostru că sunt încă primele ore ale dimineții și curtea este suficient de mare pentru a ne pierde în decor. Stai să vedem și ăștia, hai să ne retragem în boscheți, hai, merge. Hai să le ascundem aici și să vedem unde este.
În scurt timp ne trezim într-un labirint vegetal. După minute în șir de orbecăială, ajungem la ușa principală a buncărului. Aici e prins, bă, ia, dă-mi o lumină. Știm doar că intrarea se face prin ieșirea de urgență, dar la cât de mare este desișul din jur, este ca și cum am căutat acolo în carul cu fân. Băi, Cicu, dacă e aici... Iată că intuiția și-a făcut treaba, iar acum ne apropiem de zona fierbinte. Vezi, nu călca pe ciocuri. Ești pregătit de o nouă scufundare? Mamă, ce carcalac avea pe tine. Am luat un carcalac pe el. Suntem luarcă și jos ne așteaptă o temperatură de cavernă. Picioarele în față. Vrem să prindem lumina, că am înțeles că ar merge aici lumina. Așa că Ionuț și Iulian încearcă să facă puțină lumină în buncărul ăsta. Dau și eu un tur pe aici cu lanterna frontală. Mirosul de muciga este absolut cumplit. Deși nu se vede pe perete, dar este duhnește pur și simplu aici mucegai. Aici avem niște dormitoare, patru suspendate. Avem aici o mască pentru costum de atac radiologic. Mamă, De fapt, este o mască de incendiu. și aici avem planul buncărului, cum este el compartimentat. Dormitoare. Aici sunt filtrele. Aici aveți un exemplar superb din specia buncărelor de transmisiuni militare. Sala operativă a rămas conservată ca într-un muzeu. Harta imensă de pe perete cuprinde sectorul 2 al Budapestei. Din păcate, bateriile lămpii ambientale s-au consumat, iar bezna din buncăr este mult prea deasă pentru ca setările camerelor noastre să-i facă față. Așa că suntem nevoiți să filmăm în stil found footage, ca în Blair Witch, fără cadre în plan detaliu. Și este aici? Aici e camera generatorului. Coridorul este plin de cutii cu măști de incendiu. Probabil că, în ultimii ani, buncărul a fost folosit ocazional ca depozit. Asta e aproape... Dar e delicată, uite și tu aici, doar 3 filtre. Da, mă, telefon tactic de la prin satelit. Și, surpriza surprizelor, un artefact incredibil. Nu știu dacă e descris, că uite cum e scriptat ăsta. Deci, Cum e închis aici în camera asta, cred că e de aia. da, mă, cred că de criptografierea asta. Da. Am înțeles. Marfă rău. Da, e super. Păi n-am mai văzut până acum de asta. Nici. Ce face aici? Transmitem mesaj într-un, nu? Scrie mesaje și ăsta e codai, el scria și e codai. E criptograf. Așa se cheamă, Și criptograf. asta ce n-ai pe aici? Ce vedeți aici este strămoșul criptării integrale cu care funcționează în prezent aplicația WhatsApp.
Mașinile de criptografie gen Enigma, folosite în al doilea război mondial, utilizau un cifru polialfabetic electromecanic complex pentru a proteja comunicațiile sensibile. Și din asta? Trecea prin asta pe aici? Da, uite pe aici. Da, exact, criptografie. Nu știu dacă e neapărat. E morsi, stai să fac. Muheli, nu știu ce Muheli. Muheli, ia uite, fără. Asta erau kituri, mă. Uite aici ce dracu e asta în perete. Termometru, ce este? Ce termometru? Stai așa că e foarte puternic aici. Quick phone. Uite aici quick phone. Asta? Două butoane. Atât. Te uiți telefonul aici, e fetând. Am dat frate. Nu fi și receptor pe aici undeva. Tot nu știu. 500 de grame de triso. Nu știu ce este, la ce praf o fi ăla. Nimic misterios, doar o pungă cu detergent. Asta se punea pe perete, probabil. Dar nu știu ce plan. Stai că am văzut altceva. Și dă un pic lumină Ce aici. era planșă? E ruptă. Era tot harta de sector, probabil, aia care este și acolo prinsă. Cred că da. Măști și niște filtre și chimicale, căpălau aici chimicale, prafuri. Că pare înclinat. Manometru. Manometru. Uite, aia este intrarea. Ia uite, vino. Să aude colentul aici. Este un motor care e la casa de deasupra. Se pare că am găsit panoul electric al casei de deasupra. Dai de la casa de deasupra. De la casa de deasupra. Hai să nu ne băgăm pe la asta. E închis, uite-l. Ia. Să pornească ceva, nu să ne schimbe ceva. Zadarnic, tot beznă. Hai că uitasem asta. Avem aici și trai un telefon superb. Gata, ne pregătim de plecare. Nu așa, frate, nu bagă-ți picioarele mai întâi și te tragi după aia. Să bagă-te cu bustul și după aceea te tragi. Căldura instalată între timp afară ne izbește de parcă am fi ieșit într-un deșert. Ia uitați-vă ce pe noi. Oh, Doamne. Cum înainte să plecăm? Trebuie să mergem să ne schimbăm hainele. Gata, băieți. După zilele petrecute în spații insalubre, în ferii bacteriene, a venit vremea să ne amestecăm și noi cu oamenii normali, pe străzile unei capitale îmbătate de grandoare imperială.
Au fost 4 zile intense de urbex, timp în care am explorat câteva capodopere ale arhitecturii industriale din Europa Centrală, cel mai probabil condamnate la dispariție. Iar fiecare misiune ne duce la aceeași concluzie. Urbexul este o lovitură de stat împotriva uitării.